Salut! Aseară am văzut cu toții discuția dintre Trump și Zelensky. Ce cerea Zelensky? Bineînțeles, mai multe baterii antiaeriene pentru a proteja orașele ucrainene de atacurile rusești tot mai mari cu rachete și drone. Și ce cerea Trump? Trump cere accesul, de fapt proprietatea, nu doar accesul, proprietatea asupra întregii industrie energetice ucrainene. Aici mă refer nu doar la centralele nucleare, ci și la toate rafinăriile de petrol și efectiv tot sistemul energetic ucrainean. Ca să vedem că gândirea lui Trump, în esență, nu este departe de cea a lui Putin. De ce a intrat Putin în Ucraina? Să pună mâna pe Ucraina. Știm foarte bine că Ucraina este o țară foarte bogată și are foarte mari rezerve de metale rare, de pământuri rare și atunci Trump, în momentul de față, după părerea mea, dincolo de faptul că Statele Unite ale Americii se fac de râs cu astfel de cereri pe care le aplică unui stat care este la greu, unui stat greu încercat, și președintele Trump demonstrează că nu este nimic decât un tranzacționist fără suflet. Și acum o să intrăm în subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, care sunt: Institutul pentru Studiul Războiului spune că Putin acuză Ucraina că a încălcat încetarea focului înainte de acordul oficial. Veți vedea de fapt că acest acord oficial încă nu a fost semnat. Deci Putin acuză Ucraina de ceea ce nu există. Ca de obicei, rușilor le place rușilor de la Kremlin, ca să stabilim chestia asta, pentru că e esențial de spus, nu toți rușii sunt precum Putin. Rușilor de la Kremlin le place foarte mult să manipuleze și să dezinformeze. Dronele ucrainene au atacat o rafinărie de petrol din Rusia, în Engels, și vom vedea foarte bine ce urmări a avut acest atac cu drone ucrainene. Cel mai mare atac asupra Kopronivitski, 10 răniți, între care și 4 copii. Vedem, pentru că rușii continuă atacurile asupra obiectivelor civile ucrainene, indiferent de telefoanele lui Trump și de acordurile lui Trump. L-am văzut și pe Witkoff ieri, Steve Witkoff, avocățelul ăla care s-a îmbogățit din imobiliare, care lingea bine la Putin, aproape ca Putin și Trump, lingea bine la Trump, să zică ce mare negociator este acest Trump, că ce bine a făcut pe dracu, n-a făcut nimic. Deocamdată, veți vedea, zero barat. Vorbim și despre dronele ucrainene, care au ajuns să bată până la 3000 de kilometri, și de noua variantă a rachetei Neptune, de 1000 de kilometri, cu rază lungă de acțiune de 1000 de kilometri, Neptune Long. Și discutăm și despre aerodromul rusesc din regiunea Saratov, care a fost incendiat după cel mai puternic atac cu drone asupra regiunii. Putin acuză Ucraina că a încălcat încetarea focului înainte de acordul oficial. Liderul de la Kremlin, Vladimir Putin, creează confuzie cu privire la încetarea focului, acuzând Ucraina de încălcări înainte ca acordul să fie în vigoare, chiar dacă detaliile nu au fost încă convenite, ce vă spuneam mai înainte. Institutul pentru Studiul Războiului spune că contul Kremlinului despre apelul telefonic din 18 martie dintre Putin și Trump afirmă că Putin a dat imediat armatei ruse un ordin care a fost în concordanță cu răspunsul său pozitiv la propunerea lui Trump de încetare temporară a focului. Am văzut și nebunia aia că
ar fi fost doborâte, rușii și-ar fi doborât propriile lor drone. Hai pe bune, cu de asta umblăm. Sictir. Institutul pentru Studiul Războiului a reamintit că rușii au raportat că după ce Trump a vorbit cu Putin, liderul rus ar fi ordonat trupelor rusești să oprească atacurile asupra infrastructurii ucrainene. Nimic mai fals și mincinos. Kremlinul a susținut că și-a distrus dronele care se aflau în aer, iar Ucraina ar fi atacat teritoriul Rusiei cu drone în aceeași seară. Analiștii institutului scriu că afirmațiile Rusiei că aderă la încetarea focului, abținându-se de la lovituri asupra infrastructurii energetice ucrainene, în timp ce Ucraina a încălcat acordul, sunt inexacte, deoarece ambele țări nu au implementat încă în mod oficial acordul. Clar. Aceste declarații ale Kremlinului încearcă să exploateze lipsa de claritate asupra detaliilor încetării focului pentru a manipula situația, acuzând Ucraina de încălcări înainte de intrarea în vigoare a acordului, indicând potențiala utilizare a unor tactici similare în viitor, tactici de manipulare, pentru că rușii sunt foarte buni la dezinformare. Raportul Institutului pentru Studiul Războiului spune că Kremlinul neagă afirmațiile lui Trump cu privire la apelul său telefonic din 18 martie cu Putin. Raportul rus spunea că Putin a cerut încetarea oricărui ajutor militar străin acordat Ucrainei, în timp ce Trump a susținut că problema nu a fost niciodată ridicată. Deci, unul dintre ăștia minte, care o fi mințind mai mult, că amândoi sunt doi gogomani. Dronii ucrainene atacă o rafinărie de petrol din Rusia, Engels. O veste foarte interesantă și drăguță, după părerea mea. În noaptea de 20 martie, rețelele de socializare rusești au raportat un atac cu drone asupra unei rafinării de petrol din Engels, regiunea Saratov, Rusia. Sursa: canalele Telegram Mesh și Shot. Publicul rus a raportat o serie de explozii la Engels. Potrivit martorilor oculari, sirenele au fost auzite pentru prima dată în orașul rusesc, urmate de o serie de explozii. Auzi. Engels. Ne și spune Engels. Dar sunt mai multe astfel de dovezi, vă voi arăta imediat. După aceasta, locuitorii au raportat un incendiu în zona depozitului de petrol din Engels. Mai târziu, grupuri publice au publicat fotografii și videoclipuri cu fum peste Engels și vedem aici Astra, de exemplu, da? Și acestea sunt fotografiile publicate, ca să nu existe niciun dubiu, din mai multe surse. Vi le arăt și eu. Ulterior, Rosaviația a anunțat restricții privind operarea aeroporturilor din Samara și Saratov. A existat și un mesaj în grupurile publice că pe lângă rafinăria de petrol, dronele au atacat și un aerodrom militar din Engels. Aerodromul rusesc din regiunea Saratov ar fi fost incendiat după cel mai puternic atac cu drone asupra regiunii. Orașele rusești Saratov și Engels au fost vizate în cel mai puternic atac cu drone împotriva regiunii Saratov pe parcursul întregului război la scară largă. În noaptea de 20 martie a susținut guvernatorul Roman Bursagin, raportând un incendiu la un aerodrom local. Locuitorii au raportat o alertă de raid aerian, urmată de o serie de explozii în regiune, potrivit canalelor rusești Telegram. Cel puțin 4 explozii au putut fi auzite în jurul orei 4 dimineața la ora locală, potrivit Mesh. Orașele Engels și Saratov se află în apropierea bazei militare Engels 2, care găzduiește avioane bombardiere strategice utilizate în mod regulat pentru lovituri aeriene asupra Ucrainei. Canalul de știri independent Astra a raportat explozii în apropierea bazei aeriene. Și vedem aici foarte bine despre ce e vorba. Aceste aeroporturi au mai fost vizate. Această știre este din 14 ianuarie 2025, deci practic acus 2 luni. Și vedem foarte bine locurile în care au fost avariate aceste avioane, aceste bombardiere. Ne întoarcem la știrea noastră.
Potrivit lui Bursaghin, locuitorii din apropierea aerodromului au fost evacuați. Deci sunt evacuați, au fost în momentul în care punem noi această știre. Și mi se pare că este o veste foarte bună pentru că Saratov și Engels se află pe malul de vest și respectiv de est al râului Volga la aproximativ 450 de kilometri, adică 280 de mile de granița dintre Rusia și Ucraina, la o distanță destul de mare. Deci rușii nici aici nu scapă de aceste atacuri cu drone. Apărarea antiaeriană rusească a doborât peste 132 de drone ucrainene, inclusiv 54 deasupra regiunii Saratov, 40 asupra regiunii Voronej, 22 Belgorod și altele peste Rostov, Kursk și Lipetsk, precum și peste Crimea ocupată temporar de către ruși. Bun, mergem mai departe să vedem cu ce se ocupă și rușii între timp, că ucrainenii atacă industria de petrol și aerodromurile, rușii atacă direct populația civilă. Așa știu ei, să facă război. Cel mai mare atac asupra Kropyvnytski, 10 răniți, între care 4 copii. Miercuri seara, rușii au lansat cel mai mare atac asupra orașului, lăsând 10 persoane răniți. Clădiri de locuințe din mai multe zone au fost grav avariate, geamurile au fost sparte, balcoanele au fost distruse, iar structurile au fost avariate. Îi vedem aici despre ce este vorba în această știre. Deci casele și oamenii nu contează pentru Putin. O știre foarte interesantă, prezentată de cei de la Armia Inform, în care ni se amintește de războiul, de al doilea război mondial și cum a fost câștigat de către aliați prin lovirea cu, bombe, prin bombardarea mai multor rafinării și 12 rafinării, așa cum ne spun acești reporteri, acești jurnaliști, 12 rafinării de pe vremea lui Hitler au fost distruse, era întreaga coloană vertebrală a Germaniei naziste. După ce a fost nenorocită această coloană vertebrală, nemai având combustibil suficient, nemții au pierdut războiul. Și ni se spune despre ceea ce v-am mai prezentat, drona care bate până la 3000 de kilometri și racheta Long Neptune care bate până la 1000 de kilometri și potențialul acestora, potențialul ucrainean de a produce mii de astfel de rachete și drone care vor nenoroci, dacă între timp nu se va opri războiul, și eu cred că nu se va opri războiul, va nenoroci industria rusească de petrol. După care Rusia se va prăbuși ca un domino. Asta e părerea mea, aici este știrea. Cu ce pot să facă aceste două arme cu rază lungă de acțiune? Și doar atâta vă spun. Poate rușii se mai gândesc să facă pace. Unde poate fi cu adevărat utilă racheta ucraineană? Să nu uităm că așa zisul război împotriva industriei de petrol și gaze din Federația Rusă este în desfășurare. Acest lucru este foarte important pentru că războiul de astăzi este un război al motoarelor, clar. Absolut toate echipamentele, mașinile, de la tancuri până la blindate, necesită combustibil, ca să nu mai vorbim de aviație. Și cu cât eliminăm mai mult rafinăriile de petrol inamice la distanțe lungi, cu atât mai bine pentru noi. Și ni se povestește de faptul istoric din cel de-al doilea război mondial, coloana vertebrală nazistă care a fost ruptă când aliații au bombardat 12 fabrici de combustibil sintetic. Bun. Mergem mai departe cu pierderile rusești. Mă întreba ieri cineva de ce nu dau și pierderile ucrainene. Am povestit și de pierderile ucrainene, dar despre pierderile ucrainene doar ucrainenii spun,
Pentru că rușii nu au niciun mesaj, nicio statistică cu pierderile ucrainene, așa că nu pot să vi le prezint la zi așa cum vi le prezint pe astea rusești, pentru că ucrainenii le publică. Vă rog frumos, cei care știți pierderile ucrainene, să nu ezitați să mi le dați, adică să le încărcați un link în comentarii. Mulțumesc! În ziua 1121 a războiului din Ucraina, 20 martie, 1400 de ruși au fost, să zic așa, disponibilizați, de fapt au fost scoși din luptă, 13 tancuri, 38 de vehicule blindate de luptă, 43 de sisteme de artilerie și 2 sisteme de rachete, 3 mijloace de apărare antiaeriană. Și vedem un număr mare de drone, 179 de drone, pentru că rușii au avut un atac, au lansat ieri un atac masiv asupra Ucrainei. Cu toate că, alaltăieri seară, Trump cu Putin au discutat despre o încetare temporară a focului referitor la industria de energie, ceea ce nu s-a întâmplat pentru că nici una, nici cealaltă n-au semnat, n-au bătut încă palma, nici ucrainenii, nici rușii. Și aici vedem întreaga listă cu pierderile rusești. Acum mergem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat anumite schimbări de hărți și așa cum o să încercăm aici să intrăm, să vedem dacă ceva s-a mai întâmplat, cu toate că eu cred că n-avea ce să se întâmple în această zonă, pentru că este foarte, foarte bine apărată. Știu că în zona Zaporojie au existat anumite avansuri rusești ieri, da, în zona aceasta, dar văd că nu mai apar pe hartă. Nu mai apar în niciun fel pe hartă, ba da, aici. Da, zona aceasta v-am prezentat-o și ieri, da? A rămas în ultimele 48 de ore, așa cum se vede, 18-19, a rămas intactă, adică n-a mai evoluat frontul rusesc în nicio direcție, din 16. În 16 spre 17 a fost acest avans la sud de Zaporojie, avans rusesc. În zona Velica Novosilka observăm se observă la Novosilka și la nord de Novosilka, Dnepropetrovska, se observă că rușii au reușit să ocupe niște teritorii, da? În zona aceasta. Cum se vede și hașurată și zona asta alaltă. Bine, mergem mai departe, să vedem dacă ceva s-a întâmplat la Pokrovsk. Opa, cred că am mărit prea mult, dar acum e mai ok. Să vedem dacă ceva s-a întâmplat la Pokrovsk. Nimic esențial așa cum se poate vedea, chiar dacă mărim, nu se observă în ultimele zile niciun avans de nicio parte. Așa, aici e vorba despre Toretsk și zona Toretskului, așa cum vedem, rămâne în continuare stabilă, după ce ucrainenii au reușit să spargă în sud un pic frontul și speram să reușească să-i împingă pe ruși din Toretsk. Vedem că, deocamdată, lucrurile au rămas cum erau în ultimele 24 de ore. Și ne dăm un ochi și pe nord, dacă s-a întâmplat ceva, nimic esențial. Alaltăieri, în această zonă v-am prezentat un mic avans rusesc. Și aici avem Vovceanscu. Să vedem dacă s-a întâmplat ceva și în Vovceansk. Absolut nimic, nici în Vovceansk. Și mergem mai departe să vedem dacă au reușit să reziste în continuare. Da, vedem aici pata asta cu albastru. Încă ucrainenii sunt în Kursk. Așa cum se observă, din data de 14, 15 de fapt, din 15,
În ultimele 4-5 zile, ucrainenii au reușit să stabilizeze frontul, au pierdut cea mai importantă parte a teritoriului pe care îl dețineau în Kursk, dar nu sunt știri că ar fi fost încercuiți, așa cum spune Putin și Trump. Acum trecem la evaluarea campaniei ofensivei rusești pentru data de 19 martie, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Rusia și Ucraina nu au anunțat oficial punerea în aplicare a încetării focului a loviturilor temporare cu rază lungă. Declarațiile oficiale americane, ucrainene și ruse indică faptul că părțile nu au finalizat încă detaliile acordului pentru încetarea focului. Președintele Putin adaugă confuzie cu privire la momentul și detaliile încetării focului în încercarea de a acuza în mod fals Ucraina pentru încălcarea încetării focului înainte ca ambele țări să pună în aplicare oficial acordul. Kremlinul continuă să contrazică raportul lui Trump despre apelul său cu Putin din 18 martie. Citirea apelului de la Kremlin a afirmat că Putin a cerut oprirea oricărui ajutor militar străin pentru Ucraina și știm că Peskov a susținut pe 19 martie, ieri, că Putin și Trump au atins subiectul continuării ajutorului militar acordat Ucrainei în apelul lor. Trump a declarat pe 18 martie că el și Putin nu au vorbit deloc despre ajutor. Cineva minte și eu cred că Trump minte. Da, să nu anticipăm. Kremlinul, că amândoi sunt mincinoși. Kremlinul continuă să ceară Ucrainei să cedeze teritoriul ucrainean pe care Rusia nu îl ocupă în prezent și să stabilească condiții pentru a face noi revendicări teritoriale. Statele Unite, Ucraina și Europa continuă să fie de acord că Ucraina și Europa trebuie să fie implicate în negocierile de pace pentru a pune capăt războiului, în ciuda eforturilor președintelui Putin de a exclude Ucraina și Europa de la astfel de negocieri. Mujicul de Putin. Ce încearcă el să facă? Încearcă să facă o nouă altă. Nu i-a mers și nici nu o să meargă. Ucraina și Rusia au efectuat un schimb de prizonieri, un lucru important, pe 19 martie. Fiecare au schimbat către 175 de prizonieri. Și Zelensky mai spune că a anunțat că Rusia a returnat încă 22 de soldați ucraineni grav răniți. Și aici avem hărțile pentru 19 martie ale analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Aici vedem Kurskul, aici avem Belgorod, aici avem Lugansk. Opa, ce s-a întâmplat în Belgorod? Interesant. Interesant. Forțele ucrainene au avansat recent în regiunea Belgorod, dar nu este clar dacă forțele ucrainene își mențin aceste poziții. Un lucru care urmează să vedem dacă se adeverește în următoarele zile. Lugansku, Donetsku, Chasov Yar, Toretsk, Pokrovsk, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Și cu aceasta încheiem materialul de astăzi, iar dacă ați găsit informații utile, nu ezitați să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!